toate? Ai curajul să riști totul? Joacă Dublu sau Nimic. Dublu sau Nimic, în deșteptarea ați văzut că a venit și Moș Crăciun la Europa FM deja cu muzică. Da, domnule, am remarcat. Suntem pregătiți. Sigur. Totul e ok. Să sperăm că vine și cu 800 de euro astăzi. 800 de euro care pot ajunge în Slatina, la Dan. Bună dimineața! Salut, Dane! Bună dimineața! Ce faci, Dane? La muncă. Bine. E supărat? Mm. Nu. Așa, așa, așa. Ești vesel? Nici pe entuziasm. Tot așa, așa, așa. E singur? Da. Asta e, na, de unde e și starea asta de spirit. Adevăr e că ce lucrezi, Dane? În construcții. Am înțeles. De obicei în construcție cu echipe. Sau ai ajuns primul? Am ajuns, na. Oamenii au plecat pe teren, eu am plecat la bază, să zic. E, tot e bine că să știi că în ultimele 3 zile toți ascultătorii pe care i-am sunat la Dublu sau Nimic dormeau. Adică cinste ție, că măcar ești la serviciu, ești mai în priză deja. Da. Dane, azi avem 4 întrebări și un premiu de 800 de euro. Ieri, dacă ai ascultat, am dat 2000. Da, da. Am avut mână bună. Sperăm să fie și pentru să tine. Să vă menține și azi, da. Da, da, da. Un premiu ceva mai mic, dar e bun. Sunt 800 de euro totuși. Da. Dane, ai 6 secunde ca să ne dai un răspuns corect, da? Da. Te concentrezi, vezi despre ce e vorba. Nu e complicat astăzi, să știi. Deloc. E... 800 de euro e un premiu accesibil astăzi. Mult succes și să sperăm că vei răspunde la cât mai multe întrebări. Da, bine, mulțumesc. 100 de euro. Uite, Dan, începem cu o întrebare din geometrie. Spune-ne, ceea ce pentru un constructor cred că e destul de la îndemână, câte unghiuri de 60 de grade are un triunghi echilateral? 3. Mănăstire într-un picior ghiș ciupercăcei. 3. Bam. Bravo, Dane. Să trăiești. Cred că e simplu. E simplu când... Tu știi. Domeniul e potrivit. N-a fost greu, Dan, nu? Nu. Întrebare simplă, ai câștigat 100 de euro, felicitări. De acum încolo trebuie să te hotărăști tu. Aici e, nu e bine că n-ai cu cine să te consulți. Tu hotărăști dacă mergem mai departe sau ne oprim de fiecare dată după un răspuns corect. A fost un răspuns corect, zine ce faci, dublezi sau păstrezi bani? Deocamdată merg, în continuare. Păi cum? 200 de euro. Mai mergi de 3 ori și ai ajuns la sfârșit. Da. Încă de 2. Una, 2, 3, bă. O întrebare din actualitate, așa Dan, e, pentru... Și ai ajuns la sfârșit, da. Stai, mă, sfârșitul e ultima întrebare sau sfârșitul e sfârșitul concursului? Da, ți-e mai are de 2 ori să se gândească. S-a gândit odată, da. Și mai are de 2 ori. Mai are odată să dubleze... La 400 și odată să dubleze la 800. Băi, ce greu e. M-am scos din ritm. Dan! Da. Fii atent. Pentru 200 de euro. Să ne spui cine este Ursula von der Leyen. Cu ce se ocupă? Președinta Consiliului European. Da? Ia mai gândește-te. Președinta... Ai, mai zi. E președinte undeva. Asta încercăm să spunem. Stai să verific ceva. Stai puțin, Dane, că uite, verifică Vlad ceva. Mai zi altfel. Ce mai pe la Slatin? Răcoare. Stai că Vlad i-a luat CV-ul la mână. Da, nu, aș fi sperat, adică speram ca președintele Consiliului European să fie și președintele Comisiei Europene, dar nu, sunt nu diferiți. Deci președintele Consiliului European este o altă persoană. Charles Michel. Începând din 2019, Ursula von der Leyen este președinta Comisiei Europene, o structură diferită. Consiliul European include șefii de stat și de guvern,
Consiliu, și Comisie... Nu mai știu cine. Și Comisia Europeană, cred că e acolo. Dar e o structură diferită. Comisia Europeană are comisarii europeni. Ah, ai fost foarte aproape. Consilii și comisii. Da. Birocrația europeană e dificilă. Pare rău. Da, bine. Bine, bine măi, Dan, îmi pare rău. Cază de confuzie. Mulțumim tare mult, Dan. Dar știți că doamna von der Leyen are 7 copii? Da. Mie mi s-a părut uluitor că a făcut o asemenea carieră în politică. E și medic. Adică, a făcut școală vreo 8 ani, 10 ani, nu știu, în Germania, cât durează medicina. La medici școala e toată viața, de fapt. Lăsând asta la o parte, vorbim de școală pură. Da. Da? A făcut și carieră în politică și 7 copii. Mie mi se pare fenomenal, nu... Da. Da, doamna von der Leyen, care l-a încurcat pe Dan cu, și pe mine cu consilii, comisii, dar mă rog, aici a fost Vlad decidentul. Da. Ne pare rău. Sincer, nu știam cine e președintele Consiliului European și speram să fie, dar nu a fost. Stați liniștiți că e și mâine o zi, vom pleca de la 200 de euro. Da. Dublu sau nimic, cel mai deștept concurs radio, revine mâine în deșteptarea la Europa FM.